Bună seara și bine v-am regăsit la Angels by Angelo. Dragi urmăritori, dragi persoane și bun venit tuturor celor care sunteți noi pe pagina aceasta. Am să vă vorbesc puțin acum despre această mască, acest tablou. Ei bine, am să vă fac și ceva close-up-uri. Este un finisaj destul de modern. După cum puteți observa, mi-am pus amprenta. Aceste culori pentru mine sunt culorile mele de suflet. Asta și pentru că sunt de la mare și lucrez tot pe mare și îmi place treaba aceasta, dar aici am integrat și câteva plante natural stabilizate, anume lichenii. Pe lângă scoici avem licheni portocalii și licheni verzi, doar câteva din plantele pe care eu le folosesc în tablouri, aranjamente. Pe partea de licheni și plante naturale avem o experiență de peste 10 ani în domeniu. Eu împreună cu mătușa mea lucrăm de mulți ani la tot felul de proiecte. Am realizat în toată țara, inclusiv prin Brașov, București și împrejurimile din Constanța. Iar vreau să vă spun că este disponibil și dacă doriți să aflați mai multe, puteți să vizionați și pagina mea de Instagram by Federico _Angelo.